Domnule vânt, domnule vânt, fii bun, suflă și în aripile morii mele. Ai milă, domnule vânt, suflă tare, fă să meargă și moara mea. Doamnă ploaie, doamnă ploaie, fii măcar tu bună cu mine. Udă și grădina mea să crească legumele, să am ce mânca. Domnul Vânt și Doamna Ploaie. Traducere și dramatizare liberă de Sanda Socoliuc după Paul de Musset. Regie artistică Leonard Popovici. Jean-Pierre, un morar sărac din provincia franceză numită Bretagne, îi ruga adesea pe domnul Vânt și pe doamna Ploaie să treacă și pe la el. Jean-Pierre avea o moară veche, o casă gata să se dărâme și o grădină în care cultiva salată, morcovi și varză. Omul se însurase cu Claudine, o fată din sat, iar ea adusese pe lume un băiețel numit Pierrot. Acum Jean-Pierre era disperat. Soția era bolnavă, bani nu avea, moara ruginea, legumele se uscau în grădină. S-ar fi dus la baron, stăpânul acelor locuri, dar el nu-și prea ajuta supușii. Vai și iar vai, Claudine se simte rău. De unde să iau bani pentru carne de supă și doctorii? De-ar sufla vântul, moara ar porni, eu aș măcina grâu și aș vinde făina. Se aude giruieta de pe casă, bate vântul tare de tot. Moara mea macină iar! S-a suflat! Se strângem o toace de hârtie care înfundă crăpăturile cocioabei. Să intră în casă, să trântim ușa. Da, să șuierăm prin hol. Suflați, trântiți, șuierați, faceți orice spirit ale vântului. Mișcați-vă în voie, aripile morii se învârtesc. Eu și Claudine vom face rost de un sac doi de făină. Sunteți om sau spirit? Eu? De orice ați fi, intrați și fiți bineveniți. Ce mai poftești atâta? Dar vezi bine că eu am și intrat. Auzi, ia-te-mi repede un scaun, hai că vreau să mă odihnesc un pic înainte de a-mi continua drumul. Poftiți, domnule, scaunul de paie e cel mai bun din casa mea. Stați cât doriți. Am o singură rugăminte, să nu vorbiți prea tare. Soția e bolnavă și doarme lângă copilași. Dar nu-ți face griji, morarule. Murmurul vorbelor mele îl va face să doarmă mai bine. Ia zi-mă, cunoști cine sunt eu? Ia spune. Eu sunt domnul Vânt, morarule, dacă nu ți-ai dat seama singur. Ia zi, nu m-ai rugat tu să fii la mine? Ba da. Păi atunci ce vrei? Ascultă, azi am bântuit pe țărmurile Bretaniei, apoi am parcurs o parte din ocean. Să știi că am trecut și pe la stăpânul tău, baronul. N-a binevoit să mă primească în castelul lui. Am răsturnat gheretele paznicilor ca să mă răzbun pentru reaua privire. Ei, dar tu, Jean-Pierre, tu nu mi-ai pus o preliș? Nu, la tine e bine. Pereții au crăpături peste tot, acoperișul și el e ciur, e plin de gauri. Și la fel ușa e șubredă, e putredătoare, geamurile se sparte. Domnule Vânt, Jean-Pierre, pentru că ești primitor, ia spune, cum te pot ajuta, ce vrei? Domnule Vânt, eu vă rog să suflați de 3-4 ori pe zi asupra morii mele, ca să pot măcina grâu, să câștig ceva bănuți. Nu, imposibil, bietul meu Jean-Pierre, îmi pare rău. Păi dar eu nu ies din casă așa când și cât vreau eu, nu? Și uite, eu din cauza ploii și a soarelui, cum mă vezi și cum te văd, stau închis în peșteră lunii și... Ce păcat, domnule Vânt. Asta înseamnă că nu mă puteți ajuta? Ba da,
O să-ți trimit Zefirul și micile mele spirite. Ele vin dimineața și seara să inspecteze toată țara. O să le poruncesc să nu ocolească moara ta. Să vină și să spun. Vai, ce bine! Moara va merge dimineața și seara. Da. Vă mulțumesc, domnule Vânt, vă mulțumesc. Da, cu plăcere. Ascultă, Jean-Pierre. Da. Când vei fi în încurcătură, nefericit sau persecutat, știi ce să faci? Vino la peștera mea, de pe culmea muntelui de sud. O știi? Nu, domnule Vânt, eu am mare nevoie de ajutor chiar acum. Nu, îmi pare foarte rău, dar azi nu mai pot face nimic. Am treabă, mă grăbesc. Uite, acum trebuie să fug la Paris ca să spulber vreo 12 hornuri de la Paris. Gata, și după aceea mă retrag. Tu nu simți că se apropie doamna Ploaie? Parcă miroase a ploaie. Da, mi-e frică de ea. Rămas bun, Jean-Pierre! Rămas bun! Uite la el, s-a ridicat, lung și ciudat, cu ochii fosforescenți, cu mantia roșie, largă și plină de cute, și-a desfăcut aripile și a ieșit val vârteș pe ușă. A început să plouă. Ce bine! Ploaia va uda grădina. Să batem caravana pe acoperișul cocioarei. Să răpăim, să facem băltoace peste tot. Suntem vesele, suntem fericite, să pătrundem peste tot. Bateți la Havana, udați, răpăiți, stropiți, faceți băltoace, legumele mele vor crește. Aici vreau să intru. Nu mai căți ca ochii. Și închide gura, omule. Dă-mi repede un scaun să mă odihnesc. Nu vezi că sunt stoarsă de puteri? Da, poftim scaunul de paie, doamnă. Sunteți răcită cumva? Răcită pe naiba sunt ca întotdeauna. Îmi curge nasul, ochii îmi lacrimează, părul meu șiroiește de apă. Așa se cuvine. Ori nu știi cine sunt, a? Eu nu prea. Sunteți o zână? Zână pe naiba. Jean-Pierre, m-ai chemat de multe ori și iată că azi am venit. Sunt doamna Ploaie. Nu vezi rochia cenușie pe care o port? Și șarfa în culorile curcubeului. E o șarfă elegantă, nu? Foarte elegantă, doamnă Ploaie. Acum 5 minute eram pe sus, în înaltul cerului, și am căzut pe pământ cam repede. De-aia sunt puțin amețită. Am încercat să intru în castelul stăpânului tău, baronul. E un bădăran. Da. Mi-a închis în nas ușile și ferestre, dar m-am răzbunat pe paznicii lui. I-am udat până la piele. La tine, Jean-Pierre, îmi place. Îmi place la nebunie. Uite, pereții și acoperișul au 10 de crăpături, ușa este deschisă. Ești ospitalier. Cum să te răsplătesc? Doamnă Ploaie, vă rog să cădeți de 2-3 ori pe săptămână peste legumele din grădina mea. Hai, prietene, crezi că eu umblu de capul meu ca în timpul potopului? Nici de cum. Domnul Soare este puternic și mă împinge de multe ori în grota mea. Pe pământ multă lume vrea să mă alunge. Dar eu nu, eu dimpotrivă. Ești primitor, Jean-Pierre, de aceea o să trimit în grădina ta roa de izori și norișorii care stropesc pământul între 2 raze de soare. Ce bine, mulțumesc. Dacă soția sau copilul tău vor fi la nevoie, caută-mă în grota de vest de la malul mării. Îi voi lua sub protecția mea. Fug să ud coastele Normandiei. Nu mă uita! S-a întors bucuria în casa mea. Pierrot crește, moara merge, varza și morcovii se fac din belșug. Claudine e mulțumită, deși simte că-i ascund ceva. Ce să-i fac dacă îi place să dea din gură? De-aia nu o să-i spun nimic despre domnul Vânt și doamna Ploaie. Vai, vine domnul baron călare pe cal. Iar o să mă scoată dator. Jean-Pierre! Da?
să-mi aduci 10 franci. Dar, domnule baron... Niciun dar. Nu. Jean-Pierre, îmi datorezi impozitul pe ultimele 6 luni. Domnule baron, aveți milă, n-am bani. Mai lăsați-mă 3 luni. Nu! Mâine să-mi aduci impozitul. Altfel îți iau mobila din casă și te trimit la muncă. Pe ogoarele mele, le vezi? Sub biciul vătafului. Hai! A doua zi, Jean-Pierre a dus la castel 10 franci. S-a întors acasă, s-a încălțat cu ghetele cu pingele groase, și-a pus o haină de lână, a luat un baston și a pornit spre sud. A tot mers peste câmpii și dealuri, a trecut printr-o pădure de brazi, apoi a început să urce muntele. A ajuns în vârf pe la Asfințit, când domnul Vânt cina liniștit. Jean-Pierre! Dar de ce ai venit în peștera mea, Jean-Pierre? Ia spune, ce vrei de la mine? Eu nu prea știu. Cum adică nu prea știi? Dar ce ești prost? Adică vii până aici, mă deranjezi de la masă și nu prea știi ce vrei să-mi ceri? Cum adică? Mi-a spus că o să ne protejați pe mine și familia mea. Baronul mi-a luat tot ce am strâns ca urmare a bunătății voastre, domnule Vânt. O să murim de foame iar, dacă nu ne ajutați. Asta e bună! Nu, Jean-Pierre, nu o să muriți de foame. Ia, stai puțin. Ia uite aici. Ia acest butoiaș. Uite, ia și bagheta asta de argint. Hai, ia-le și pleacă. Haide, du-te acasă. Cu butoiașul? Păi cu butoiașul, dar ce ai, omule? Chiar că ești pro. Cu butoiașul, cum să nu? Haide, du-te acasă, lovește-l cu bagheta, și să vezi ce o să se întâmple. Trecuse de miezul nopții când Jean-Pierre a intrat pe ușa cocioabei. Claudine s-a bucurat văzând că nu venise cu mâna goală. Jean-Pierre! Dar cine și de ce ți-a dat butoiașul ăsta de argint? Ce-i înăuntru? E plin cu pietre prețioase? Valorează o aferă? Îl putem vinde argintat? Taci, moară neferecată. Domnul Vânt, prietenul nostru, ne-a vizitat odată când erai tu bolnavă. M-am dus la el și mi-a dăruit butoiașul. Claudine, orice s-ar întâmpla, orice vei vedea, să nu le povestești cumva cu metrilor din sat că... Vai, Jean-Pierre, dar cum... Șovăitor, Jean-Pierre a pus darul pe masă, l-a lovit ușor cu bagheta și deodată... butoiașul s-a deschis ca un dulap, lăsând să se vadă o bucătărie mică de tot. Un bucătar înalt de 3 degete, cu bonetă de bumbac, gătea mâncăruri în crăticioare ca de jucărie. Frigea la cuptor curcan de mărime unei albine și pui mici, cât o muscă. Tăia legume cât un vârf de ac și pregătea niște pești de mărimea viermilor de mătase. 2 servitori, mici, cât bucătarul, aranjau vesela. Farfuriile erau cât o monedă, paharele ca degetarele, sticlele doar un pic mai mari. Mâncarea fiind gata, bucătarul a umplut farfuriile. Uluiți, Jean-Pierre și Claudine au văzut cum servitorii pitici au apucat farfuriile cu bunătăți, paharele și sticlele și au sărit afară din butoiaș. Vai, Jean-Pierre, privește, sunt pe masa noastră. Au aranjat totul ca pentru regi. Au sărit înapoi și butoiașul s-a închis. Uită-te, Jean-Pierre, minune, farfuriile s-au mărit. La fel s-au mărit și fripturile aburinde, s-au mărit peștii, paharele, sticlele, tacâmurile, totul s-a mărit. Avem ce mânca! Avem ce mânca! Să ciocnim un pahar cu vin în sănătatea domnului Vânt! Să ciocnim!
A doua zi, Claudine i-a povestit totul lăptăresei. Lăptăreasa i-a spus bucătarului de la castel. Bucătarul a vorbit cu valetul, iar valetul, când îl ajuta pe baron să se îmbrace, i-a spus ce noroc dăduse peste Jean-Pierre. Atâta i-a trebuit baronului. A încretat pe cal și nu s-a oprit decât în fața porții morarului. Hei, Jean-Pierre! Da? Ce bine că te văd! Știi, da. Prietenul meu, domnul Vânt, mi-a spus că ți-a dat butoiașul de argint în care e o bucătărie fermecată. Așa este? Cam așa e, domnule baron. Știi ce m-am gândit eu? Ce rost are să mănânci tu curcani fripți în cocioaba asta gata să se dărâme? Vinde mie bucătărioara ta și o să-ți dau 10.000 de franci. 10.000? Cu banii ăștia îți faci o casă bună, cumperi pământ, vite, cai, poți deveni un proprietar bogat. Un proprietar bogat? Da, Jean-Pierre, bogat. Uite, am adus cu mine 1.000 de franci. Ia-i! Pentru că ați zis 10.000 de franci. Păi da, restul ți dau peste 10 zile. Uite, scriu și semnez pe hârtiuța asta că-ți mai datorez 9.000. Hai, dăm butoiașul încoace și ia banii. Hai! Baronul a plecat imediat cu butoiașul. Claudine tocmai se întorcea de pe la cumetrele din sat. Când a aflat ce făcuse soțul ei, a început să țipe. Sfântă Fecioară, Sfântă Fecioară, Jean-Pierre! Ce? Ai făcut o mare prostie! Cine, eu? Baronul nu o să-ți dea niciun ban. Cum să nu? Cu bucătăria fermecată am fi avut ce mânca toată viața. Da. Ce-ai făcut? Ce-ai făcut, Jean-Pierre? Nenorocit pe tot. Cine, eu? Ești de vină. Nu, tu ești de vină. Tu ești de vină că nu ți-ai ținut gura. Eu? Ai povestit în sat despre butoiaș și vorbele zboară, au ajuns la urechile stăpânului, el a venit, cine a jefui? Asta e. Ce-ai făcut? Ce-am făcut? Știa Claudine ce știa. Baronul nu s-a mai achitat de datorie. 1.000 de franci s-a dus pe Temirce într-un an, doi, și sărăcia și-a arătat colții din nou. Of, Jean-Pierre, vino, ascultă-mă pe mine. Du-te iar la domnul Vânt și acum nu-i mai spune toate prostiile tale. Minte-l că baronul ți-a luat cu deasila butoiașul și cere-i încă unul, dar minte-l. Morarul a ajuns la peștera Vântului dimineața pe la 10. Trebuia să vină furtuna și domnul Vânt se pregătea de plecare. Aoleu, cum e, Jean-Pierre? Dar păi știu că te pricep să apari exact când nu trebuie. Păi acum mai plecam, nu văd că unde treabă. Voi bântui până în mijlocul oceanului. Am descufundat acolo vreo 2-3 vapoare. Hai zi repede, ce vrei că plec? Domnule Vânt, sunt așa de nefericit și de persecutat. Baronul a venit cu slugile lui și mi-a luat cu forța butoiașul de argint. Papa, te-am prins cu minciuna. Minți, Jean-Pierre, minți. Fii atent, dacă cineva încerca să ți-l ia cu forța, butoiașul se umfla și se îngreuna așa de tare încât n-ar fi putut să-l scoate pe ușă și nici pe geam. Hai, lasă-mă în pace, că mă minți, lasă, știu eu ce-ai făcut. Știu, l-ai vândut, Jean-Pierre, să-ți fie rușine sau l-ai dat de bunăvoie. Ce-ai făcut? Hai, recunoaște. Da, domnule Vânt, așa e. Baronul m-a păcălit că îmi dă bani mai mulți și mi-a dat mai puțin. Iertare, nevastă mea m-a învățat să te mint. Vai de mine, Jean-Pierre, dar știu că ești netot rău. Păi, și acum ce mai vrei de la mine? Aș dori un alt butoiaș fermecat, domnule Vânt. Vai de mine, bine, uite, unde naiba l-am pus? L-am găsit, uite. Poftim, uite, ia-l butoiașul ăsta. Vezi că ăsta e de aur. Ia-l și pleacă odată acasă și să nu te mai prind pe la mine în viața ta. Lasă-mă, că eu am treabă! Foarte fericit cu butoiașul de aur! Foarte fericit! Când l-a văzut pe bărbatul ei întorcându-se cu butoiașul de aur, Claudine și-a frecat mâinile de bucurie. Suntem bogați, Jean-Pierre! Da. Jean-Pierre, hai, lovește cu bagheta în butoiaș! Ce-i cu fumul ăsta? Ce-i asta?
Claudine! Nu mai fac nimic! Jean-Pierre, unde ești? Jean-Pierre, unde ești? Unde ești, Claudine? Sunt aici! Jean-Pierre, sunt aici! Jean-Pierre, dă mâna! Vai, mi-e frică! Jean-Pierre! Uite, un uriaș de fum are în mână un baston! Se repede la mine! Lasă-mă! Lasă! Mă doare! Lasă! Ce ai cu mine? Nu mai da! 25 de lovituri grele i-a dat uriașul. Apoi a intrat singur înapoi în butoiașul de aur. Jean-Pierre a zăcut în pat câteva ore pentru a-și reveni. Claudine și-a pus boneta ca să se ducă în sat și să povestească nefericita întâmplare, când, ce să vezi, baronul le-a intrat pe ușă. Oh, domnule baron! Poftiți. Văd un butoiaș nou pe masa voastră. Dar ăsta e aur curat. Da, domnule baron, este de la domnul Vânt. Încă nici nu știm ce ascunde. Da. Îl vreau eu. Îl cumpăr. Uite, Nu vă se dau poate. 12.000 de Nu se franci. poate, domnule baron. Destul că vi l-am vândut pe celălalt. Nu se 12.000 de franci. Nu, domnule baron. Nu, domnule baron, nu, vedeți? Zac în pat, sunt bolnav și am nevoie de mulți bani. Vreau 20.000 de franci pe butoiaș. Bine, perfect. Uite, îți dau 1.000 și pentru restul scriu o chitanță. Nu, domnule da. baron, foile de hârtie nu țin de foame. Domnule baron, ne dați toți banii și luați butoiașul? Așa. Sau dacă nu, ne lăsați în sărăcia noastră. Bine! Baronul l-a pus pe intendent să aducă de la castel banii și a plecat cu butoiașul de aur. S-a închis în camera lui, a lovit butoiașul cu bagheta, uriașul de fum a apărut și a urmat ceea ce este ușor de bănuit. Stai, nu da! Doare! Slugile au auzit regnetele, dar li se interzisese să intre. Când și-a revenit în simțiri, baronul n-a spus o vorbă despre bătaia primită. Se prefăcea chiar a fi mulțumit de butoiul de aur. În acest timp, morarul și soția lui au cumpărat o fermă bogată, cu grajduri, cai și vite numeroase și au angajat oameni pentru a le munci ogoarele. Baronul, invidios, năvălea călare și devasta adesea pământurile lui Jean-Pierre. Ba, într-o zi a declarat război unui alt baron și a înrolat în armată toți oamenii care lucrau la ferma morarului. Jean-Pierre, văzând că iar îl pândea mizeria, și-a amintit că doamna Ploaie îi oferise ajutor la nevoie. Fără a-i spune o vorbă nevestei, și-a pus haina de lână și ghetele cu talpă groasă și a pornit-o spre țărmul mării. A ajuns la grota din vest într-o zi cețoasă. Doamna Ploaie era înconjurată de nimfele sale, la fel de răcite și melancolice precum stăpâna lor. Nu văd că sunt ocupată? Cine e și ce cauți aici? Doamnă Ploaie, eu sunt Jean-Pierre, nu știți? Da. Ați binevoit să poposiți în casa mea mai de mult. Mi-ați promis atunci că îl veți lua pe băiatul meu sub protecția dumneavoastră. Promis eu? Da, Piero al meu era pe atunci un bebeluș. Acum e mare, deștept și știe să citească și să scrie. Da, și ce vrei să fac pentru... Cum îl cheamă? Piero. Da, doamnă Ploaie, eu sunt un biet țăran și nu știu ce să vă cer. De aceea dați-i ce vă lasă inima. Ești un ton, Jean-Pierre. Vii la mine, mă deranjezi, dar nu știu ce vrei. O să-ți dau ceva ca să scap de tine. Fiul tău știe să citească și să scrie, ai zis? Da, doamnă Ploaie. Haideți, spiritele Ploii! Aduceți imediat cutia mea de aramă, bagheta și cartea urită pe margini. Dacă Piero este mai deștept decât tatălui, atunci o să fac avere.
Morarul s-a întors într-un suflet acasă și i-a arătat Clodinei cutia, bagheta și cartea. Jean-Pierre, unde-ai fost? Și cine ți-a dat ție cutia asta? Am trecut pe la prietena mea, doamna Ploaie. Dar de când o cunoști tu pe doamna Ploaie? Simțeam eu că ai secrete față de mine. Doamna Ploaie a poposit la noi în casă în aceeași zi când a fost și domnul Vânt. Acum mi-a dat cutia și cartea pentru băiat. A zis că Pierrot, dacă e mai deștept ca mine, va ști să facă avere cu ajutorul cutiei. Aoleu, numai să nu apară din cutie un alt uriaș de fum bătăuș. Pierrot, puiul mami, tu ce crezi că trebuie să facem noi acum? Așa da, mamă. Întreabă-mă pe mine, că mie mi-a dăruit doamna Ploaie lucrușoarele astea. Da, Pierrot, eu te văd tot mic, dar tu ai crescut și ai păreri, ai idei. Știu eu că ești băiat deștept. Întâi o să văd ce scrie în cartea cu margini aurite. Ia să... 12 comedii reprezentate de marionetele fermecate din cutia de aramă și inventate de doamna Ploaie pentru bucuria băieților și a fetițelor. Cum adică? Adică ce comedii? În cutie este un teatru de marionete. Hai, tată, curaj! Atinge cutia cu bagheta. Hai, tată, te rog. O minunăție! Arată ca un teatru adevărat. Vai, cu cortina roșie, cu lumânări aprinse la rampă. Da, dar e cam mic, chiar foarte mic. Cortina se ridică. Da. Uite, se vede o pădure. O marionetă iese din culise. Marioneta gesticulează și vrea să înceapă prima piesă din cartea cu margini aurite. Aventurile vrăjitorului Merlin. Da? Vedeți? În carte scrie scena întâi. Extraordinar, fiți atenți, priviți, ascultați. Pierrot, de parcă toată viața lui n-ar fi făcut altceva, a citit rând pe rând rolurile marionetelor, schimbându-și vocea după cum cereau personajul și situația în care se afla. Când piesa s-a sfârșit, micii actori din lemn au ieșit la rampă, s-au înclinat, apoi cortina a căzut și capacul cutiei s-a închis. Vai, ce frumos! Mamă, tată, ce frumos! Sunt fericit. Marionetele pot juca toate piesele scrise în carte. Pierrot, numai tu știi să citești în familia noastră. Spune-mi, zici că mai sunt și alte comedii? Da! A doua se numește Iubirea cavalerului Jasmin și a prințesei Eglantine. Următoarea este Darul zânei, aripă de muscă. Da, apoi... Claudine și Jean-Pierre au stat până la miezul nopții pentru a vedea toate piesele. Pierrot citea rolurile din cartea cu margini aurite și avea grijă să-și ia un ton dulce, catifelat, când vorbea prințesa Eglantine, de pildă. Dar când venea rândul cavalerului Jasmin, vocea lui Pierrot se făcea gravă. Comediile sunt nostime, dar teatru nu-i decât o jucărie. Eu nu văd cum o să facă Pierrot avere dintr-o jucărie. Ba, eu văd, bărbate. Pierrot va merge pe la castelele din împrejurim cu cartea, cu cutia, cu bagheta. Îi va distra pe copiii baronilor și va fi răsplătit cu bani buni. Și mai știi, poate că Pierrot al nostru se va însura într-o zi cu o prințesă, precum cavalerul Jasmin. A făcut târziu, mie somn. Femeile își fac vise de pomană. Of, Jean-Pierre. A doua zi, Claudine și-a pus boneta și s-a dus să le spună cumetrilor ce dar primise fiul ei de la doamna Ploaie. Cumetrele n-au prea crezut-o, dar lăptăreasa i-a povestit bucătarului de la castel. El i-a spus valetului, valetul i-a spus baronului. Ei, și baronul a încălecat pe cal și s-a repezit până acasă la Jean-Pierre. Hei, Jean-Pierre! Da? Mai
M-am întâlnit adineauri cu doamna Ploaie, ea m-a trimis la tine. Da. Cea că e bine să cumpăr eu cutia aia pe care ți-a dat-o ea. Da, cutia fermecată nu e a mea. Doamna Ploaie a trimis-o lui Piero? Păi atunci o să o cumpăr de la Piero. Mai ce vă trebuie vouă teatru? Teatru este pentru oamenii bogați. Domnule baron, cutia este a mea și nu o vând. Dar dacă doriți, pot veni la castel cu teatrul de marionete. Pot da oricâte reprezentații doriți, să știți. Să mergem! Baronul avea 2 băieți și o fată și l-a chemat pe Piero chiar în acea seară, după cină. Băiatul s-a dus fără să se lăsa rugat și a avut un succes nebun cu micului teatru. Copiii l-au aplaudat și i-au cerut să revină a doua zi. La a doua reprezentație, copiii au fost și mai încântați. Doamna baroană i-a dat lui Piero bani, prăjituri, l-a alintat și l-a poftit să vină seară de seară cu teatrul la castel. Fata baroanei se numea Marguerite și era de aceeași vârstă cu Piero. Iubea teatrul mai mult decât orice pe lume și nu se sătura niciodată de comediile jucate de marionete, nici după ce le văzuse de mai multe ori. Într-o seară, la sfârșitul piesei, cu Eglantine și cavalerul Jasmin, a suspinat adânc. Ce fericit ești tu, Piero! Doamna Ploaie ți-a dat o jucărie care i-ar plăcea și unei prințese. Domnișoară, pentru mine sunteți o prințesă și vă rog să primiți teatrul de marionete dacă vă place atât de mult. Vi-l ofer din toată inima, domnișoară Marguerite. Cutia și bagheta fermecată vă aparțin. Mersi. Jean-Pierre s-a înfuriat când a aflat ce ispravă făcuse fiul lui și a vrut să-l biciuiască. Dar Piero i-a spus că păstrase cartea cu margini aurite, deci va fi chemat în continuare la castel. Și chiar așa a fost. Dar după una dintre reprezentații, frumoasa fată a baronului a suspinat iarăși. Piero, jucăria pe care mi-ai dăruit-o nu valorează nimic fără cartea cu margini aurite. Domnișoară, poftiți cartea aia dumneavoastră. O păstrați încrezând că vă face plăcere să vorbesc eu însumi în locul marionetelor. Mersi, Piero. Jean-Pierre a simțit că îi cade cerul în cap, aflând că Piero i-a dăruit Marguerite și cartea cu margini aurite. Ești un prost, băiete! Cum ai putut să dai din mână cartea aia fermecată? Tată, n-am vrut să o supăr pe domnișoara Marguerite. În plus, domnul baron nu ne va mai face zile negre. Chiar doamna baroană va pune o vorbă bună pentru noi. De acum voi fi chemat la castel din prietenie. Cred. Ei bine, nu. Au trecut zilele și Piero n-a mai fost poftit la castel. Baronul poruncise ca bătrâna guvernantă să citească rolurile marionetelor. Guvernanta purta ochelari cu lentile groase și vorbea tărgănat, pe nas. Tot farmecul teatrului se risipise. Copiilor le era dor de Piero, iar Marguerite regreta că îi ceruse cartea. Odată a venit în vizită la castel fetița unui alt baron, iar Marguerite i-a făcut cadou cutia, bagheta și cartea. Baronul s-a supărat rău, dar doamna baroană s-a bucurat că fata ei era generoasă. Într-o zi, copiii baronului au plecat cu guvernanta prin pădure la plimbare. Guvernanta s-a așezat pe iarbă, a citit puțin, apoi a țipit. În acest timp, băieții au început să se urce în copaci, iar Marguerite culegea flori. A rupt o floare de aici, o floare de acolo. Fata s-a trezit deodată că ajunsese cam departe de frați și de guvernantă, pe malul unui pâriaș între tufișuri. A văzut cu groază un șarpe ieșit dintre ierburile înalte. Șarpele se târa înspre ea. E un șarpe uriaș aici pe miza! Domnișoară Marguerite, domnișoară Marguerite, stați pe loc! E o viperă veninoasă, nu vă mișcați! Trec pârâul și vin imediat! Piero! Nu mă aude guvernanta! Șarpele mă va mușca! Asta mor! Ajutor! Gata! Nu o să muriți, domnișoară Marguerite. Viperele sunt veninoase, dar astea i-am strivit capul. Piero! M-ai salvat! Cât ești de curajos! Dar cum se face că erai lângă pârâu?
Pe aici trec în fiecare zi spre atelierul de tâmplărie. De vreo lună sunt ucenic la tâmplărie, domnișoară. Hai cu mine la castel. Vreau să-i spun mamei cât ești de curajos, te rog. Nu pot, domnișoară Margrit. Vă conduc până la guvernantă și plec la muncă. Bine, Pierrot. Știi ceva? Uite, dacă Sfânta Fecioară îmi va asculta rugăciunile, într-o zi tu vei fi jasmin al meu, iar eu voi fi eglantina ta. A doua zi, doamna baroană a venit la ferma lui Jean-Pierre. L-a sărutat pe Pierrot, l-a lăudat pentru curaj și i-a dat un sac plin cu unelte de tâmplărie și multe cărți legate în piele. Erau cărți de geometrie, o istorie a antichității, o istorie a Franței și manuale de tot felul. Doamna baroană i-a lăsat Clodinei o pungă cu bani și a sfătuit-o să-l dea pe Pierrot la școală. Astfel, băiatul a ajuns în scurt timp să știe mai multă carte decât învățătorul din sat. Într-o zi cu soare, a început deodată să bată vântul și cerul s-a înnorat. Acum, Jean-Pierre avea o casă de adevărat gospodar. Nici vântul, nici ploaia nu mai puteau pătrunde în interior, oricât de mult s-ar fi străduit. Jean-Pierre! Hei! Jean-Pierre! Ești ingrat! Nerecunoscătoare! De unde să mă suflu? Unde-s găurile din acoperiș? De unde să mai intru în casă? Te caut aici! Vai, domnule Vânt! Domnule Vânt! Domnul Vânt are dreptate. Vrea să poposească în casa noastră. Jean-Pierre, să-i deschidem larg ușile. Da, poftiți. Poftiți, domnule Vânt. Și eu, dar ce de schimbări sunt pe aici? Cometre Jean-Pierre, dar știu că ai făcut avere, nu glumă. Ia te uite, dar ai o casă de marchiz. Ia dă-mi fotoliu. Hai că vreau să-mi trag și eu puțin sufletul pe pernele tale pufoase. Poftiți, domnule Vânt, luați loc. Hai, mulțumesc. Ei, da, așa mai zic și eu. Fotoliul de catifea, nu de paie. Foarte bravo, Jean-Pierre. Bravo, ai rămas la fel de primitor. Ei, da, acum ai de toate și nu mai trebuie să-ți mai ofer nimic. Gata, m-am odihnit, așa că rămâneți cu bine. Eu am plecat cu multă treabă. Ce faci acolo, băiete? Băiete, de ce ai închis ușa? Vreau să plec, mă grăbesc! Mă sufoc fără aer, ne moare. Vântul nu moare niciodată, domnule. Da? Sunteți prizonierul nostru, atâta tot. Prizonierul vostru? De ce, Pierrot? Vreau să mă ajutați să devin cavaler sau baron. Vreau înscrisuri de noblețe, domnule Vânt. Domnule Vânt, eu și Jean-Pierre vrem o recompensă pentru bătaia primită de la uriașul de fum. Domnule Vânt. Bani și butoiașe fermecate eu vă pot da oricând. Dar ascultă-mă, Pierrot, de nobilat. Numai un rege te poate nobila, iar eu nu sunt rege. Lipsit de aer și de libertate, domnul Vânt se făcuse mic și slab, numai ochii fosforescenți rămăseseră de el. Morarul și Clodin l-au obligat să intre într-o cămăruță pe care au încuiat-o cu cheia. Afară a încetat orice pară de vânt și roțile morii s-au oprit. A început, în schimb, o ploaie torențială. Tu, moral slab de minte, ești un nerecunoscător. Datorită mie, bogății, dar nu mă primești în casa ta. Nu tu și-am în spate, nu tu găuri sau cupiriși. Cum să mai intrăm eu și micile spirite ale ploii? O, doamnă ploaie, doamnă
Ploaie! Să deschidem repede ferestrele. Dacă doamna Ploaie vrea să treacă pe la noi, o primim bucuroși, păpuși, doamna Ploaie. Da, poftiți. Câte schimbări pe aici, Jean-Pierre. Oferă-mi un fotoliu, drăguțule. Mersi. E confortabil, da. Teatrul meu de marionete v-a dus noroc, nu-i așa? Așa este, doamnă Ploaie, vă mulțumim. Atunci voi pleca și îi voi ajuta pe alți nefericiți. Moralul, ești nebun? De ce ai închis ferestrele, hă? Sunteți prizoniera noastră, doamnă Ploaie. Vreți să mor în casă fără lacrimile și guturalul meu de totdeauna? Doamnă Ploaie. Ploaia nu moare niciodată, doamnă. Nu. Vrem să ne ajutați. Mama și tata vor bani și daruri fermecate. Da. Dar eu doresc să devin nobil cu înscrisuri de noblețe. Fii serios, Piero. Bani și daruri fermecate vă pot da oricâte, dar scrisorile de noblețe trebuie să ți le câștigi singur. Oricât i-a rugat doamna Ploaie să o elibereze, cei trei au închis-o și pe ea într-o cămăruță, cum făcuseră și cu domnul Vânt. În acest timp, Guillaume, duce de Normandia, îi chemase pe toți baronii săi să-și adune armatele și să treacă marea pentru a cuceri Anglia. Tatăl Margaritei, baronul care era vasalul lui Guillaume, s-a dus și el la război. Timpul trecea chinuitor. Copiii și doamna baroană nu mai știau nimic despre baron și plângeau, crezând că îi se întâmplase ceva rău pe câmpul de bătaie. Pierrot trecea des pe la castel și tristețea baroanei, lacrimile din ochii Margaritei, nu-l lăsau indiferent. Atunci i-a venit o idee. L-a rugat pe prizonierul lui, domnul Vânt, să zboare până în Anglia să vadă ce făcea baronul, dacă mai era în viață sau pierise în război. Îți mulțumesc, Piero. Ce dulce e libertatea. Am fost până pe câmpia de la Hastings. E bine, află că ducele Guillaume i-a învins pe englezi. Ura! Regele Harold este mort, iar normanzii avansează spre Londra. Și domnul baron trăiește? Da. Trăiește și el. Să știi că s-a purtat vitejește în luptă și Guillaume e foarte mulțumit de el. Pierrot a dat fuga la castel și le-a spus tuturor că baronul trăia și își dovedise bravura în luptă. Ducele era învingător. Normanzii se îndreptau spre Londra. Baroana a crezut că Pierrot născocise totul pentru a o liniști, dar o scrisoare a baronului a sosit curând, confirmând spusele lui Pierrot. În cele din urmă, baronul s-a întors cu bine, iar Pierrot a devenit un oaspete obișnuit al castelului. Domnul Vânt și doamna Ploaie locuiau și acum la fermă. Erau liberi să cutreiere uscatul și mările, dar erau legați cu jurăminte strașnice să revină de fiecare dată în casa morarului. Pierrot s-a gândit într-o zi să plece și să-și caute norocul în Anglia. În 3 zile a ajuns la Caen. Din port l-au luat pe vasul lor niște normanzi care l-au trecut marea până în Anglia. Într-a 15-a zi, Pierrot a ajuns la Londra și a tras la un han. Aștepta momentul potrivit pentru a fi introdus la curte, căci ducele Guillaume fusese încoronat ca rege al Angliei. Acum se numea englezește William Cuceritorul. Domnul Vânt trecea în fiecare zi pe la Pierrot, apoi se întorcea la Jean-Pierre și Claudine. Din când în când apărea și doamna Ploaie în Anglia. Într-o zi, domnul Vânt venise, ca de obicei, să-l salute pe Pierrot. Pierrot! Ești bine, da? Bine, uite, să știi că mă grăbesc, plec înapoi, în Bretania. Domnule Vânt, nu plecați, vă rog, am nevoie de ajutorul dumneavoastră. Păi, cum să nu te ajut, Pierrot? Spune-mi, ce vrei să fac?
Danezii și saxonii au trimis o flotă uriașă împotriva ducelui Guillaume, regele Angliei. Am aflat de amenințarea asta. M-am dus la curte, m-am aruncat în genunchi în fața regelui și am spus că pot împiedica războiul. Așa? Regele nu m-a crezut, dar mi-a acordat o zi pentru a vedea ce sunt în stare să fac. Vă rog mult, domnule. Înțeleg, Pierrot. E vorba de ceea ce sunt eu în stare să fac. Da, domnule Vânt. Păi atunci de ce nu spui așa? Spune-mi direct că vrei să-i distrug pe dușmani. Vrei să risipesc flota inamică în toate părțile mării? Vrei să scufund vasele danezilor și corăbile saxonilor? Da, domnule Vânt, asta vreau. Iată o misiune care îmi place. Ce mult îmi place această misiune. Am să ieși pe doamna Ploaie cu mine. Mulțumesc, domnule Vânt. În seara aceleiași zile, Guillaume, regele Angliei, a primit vestea că flota danezilor și a saxonilor fusese scufundată de uragane cumplite și prea puțini războinici mai rămăseseră în viață. Înțelegând că Pierrot se ținuse de cuvânt și războiul nu va mai avea loc, regele l-a răsplătit cu o sumă uriașă de bani și l-a poftit să rămână la curtea sa. N-a trecut mult și cetatea Londrei a fost asediată de armatele reunite ale baronilor din provincia Cornwall. Luat prin surprindere, Guillaume i-a chemat în ajutor pe nobilii care îi erau credincioși. Armata strânsă în grabă era mică pe lângă cea a atacatorilor din Cornwall, dar porțile orașului trebuiau să fie apărate cu orice preț. Pe câmpul de luptă, ca o umbră foarte aproape de rege, se ținea un cavaler în armură neagră, cu viziera trasă pentru a nu-i se vedea chipul. Cine ești, cavalere? De ce stai mereu lângă mine? Sunt un servitor credincios al majestății voastre. Vreau să vă ajut să obțineți victoria. Nu te recunosc, cavalere. Armura ta neagră e de vină. Văd că te însoțesc două ființe ciudate. Cine este lunganul cu mantia care zboară în toate părțile? Cine e femeia cu eșarfa în culorile curcubeului? Majestate, lunganul este scutierul meu, iar doamna este camerista mea. Aha. Cu ajutorul lor, victoria voastră va fi răsunătoare. Vom vedea. Să înceapă lupta! Voi doi, faceți-vă datoria! La luptă! Bătălia a început în rădnetele luptătorilor din Cornwall, cunoscuți pentru ferocitatea lor. Dar, ce să vezi? S-a pornit dintr-o dată un vânt în rafale cumplite și o ploaie torențială s-a dezlănțuit asupra dușmanilor. Ciudat, dar vântul și ploaia îi ocoleau pe luptătorii lui Guillaume. Cel mai viteaz era cavalerul în armură neagră. Spre seară mai rămăseseră puțini inamici în viață, cei mai mulți fiind uciși de normanzi. Întors învingător la curte, regele a cerut să vină în fața sa cavalerul negru. Tinere, ridică-ți viziera. Îți datorez mare parte din victoria de azi. Vreau să știu cine ești. Majestate, sunt eu, Pierrot. Mă cunoașteți? Pierrot! Tu ai stârnit uraganul și i-ai împiedicat pe danezi și saxoni să debarce în Anglia. Tu ai pornit un vânt puternic și o ploaie înghețată împotriva armatelor din Cornwall. Ești cumva vrăjitor? Nu, majestate. Sunt un bun creștin. Am însă niște prieteni buni. I-ați văzut. Lasă, înțeleg că ai secretele tale. Vreau să te răsplătesc. Ce să-ți dau? Bani? Ranguri înalte? Majestate, vă rog să-mi semnați înscrisuri de înnobilare. Vă rog să mă faceți cavaler. Pierrot, ești viteaz, ai un suflet nobil și vei deveni nobil. Te vei numi cavalerul de la Pierre
și vei primi înscrisurile de noblețe cuvenite. William Cuceritorul s-a ținut de cuvânt și Pierrot a devenit cavaler de la Pierre. Tot regele i-a cerut baronului mâna Margaritei pentru Pierrot. La nuntă, doamna Ploaie i-a dăruit miresei un colier fermecat, grație căruia Pierrot a rămas toată viața un soț bun și frumos. Domnul Vânt i-a oferit lui Pierrot un inel înstelat, datorită căruia Marguerite n-a îmbătrânit mai deloc. Desigur, fiul morarului i-a dezlegat pe cei doi prieteni de jurămintele care îi făceau prizonieri. Domnul Vânt și doamna Ploaie, chiar liberi fiind, au păstrat obiceiul de a trece foarte des peste Marea Mânecii, în Anglia. De aceea londonezii nu pleacă niciodată de acasă fără pelerina de ploaie și niciun englez nu călătorește fără a-și lua cu el umbrela. Cât despre Pierrot și Marguerite, ei au avut o mulțime de copii și au trăit fericiți până la adânci bătrâneți. Astfel a apărut în Bas-Bretagne, Bretania de jos, faimoasa familie de nobili Pierrot de la Pierre.